Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine în acest moment, dar și ce trebuie să știi pentru viitorul apropiat. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. A început citirea. La baza pachetului avem un rege de bâte, ok, 7 de monede, cavalerul de cupe. O legătură aici cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Văd o persoană foarte entuziasmată, energică, cineva care vrea să revină în viața ta, sau poate să fie vorba despre o persoană care pur și simplu se bucură de prezența ta. Persoana aceasta are un rol foarte important. De asemenea, văd pe cineva care abia așteaptă să te îmbrățișeze sau abia așteaptă să se întâlnească cu tine. Te afli într-o perioadă în care negociezi ceva anume sau pur și simplu ești foarte concentrat pe pasiunile tale. În plan personal avem 7 de cupe. E ca și cum ești rupt de realitate, vrei timpul tău, vrei spațiul tău. Văd aici de asemenea și un moment în care ai mai multe opțiuni. Poate este vorba de dragoste, da? Că ai mai multe opțiuni. Pentru alții este și un moment în care fie îți vezi partenerul într-o lumină extrem de frumoasă, fie este vorba despre o perioadă de vis din punct de vedere personal. Ce mai simt aici că te afli într-un moment în care îți place să visezi cu ochii deschiși la ceva anume. Apoi avem faetonul, o legătură cu zodia rac, dar și o persoană care vine către tine. Mai văd de asemenea o bucurie mare pe care o ai, o victorie pe care o ai privind viața privată. Mai poate să însemne și o veste bună privind o mutare, o relocare. Dar este clar aici o persoană foarte entuziasmată, foarte bucuroasă, care vine către tine cu o veste mare. Șase de bâte, diavolul, o legătură cu zodia Capricorn. Este aici o pasiune foarte mare între tine și o persoană sau poate să fie un moment în care pur și simplu te bucuri din tot sufletul de tot ceea ce te înconjoară, de tot ceea ce ai în jurul tău. Ce mi se mai pare interesant este faptul că există aici o conexiune destul de profundă cu o persoană din viața ta, care are un rol extrem de important. Hai să vedem faetonul. Bun. Uite, cineva aici care are foarte multe lucruri pe cap, are foarte multe lucruri de făcut. Poate este o persoană care așteaptă un răspuns din punct de vedere financiar. Dar ce văd, avem 4 de monede, 5 de spade. Deci e cineva aici care își urmărește interesul, dar și cineva care se luptă foarte mult pentru ceva anume. Văd o persoană mai tânără sau o persoană care studiază și care ar vrea să vină către tine. Poate intri în contact cu o persoană de la drum care este foarte aglomerată în acest moment sau are foarte multe lucruri pe cap. Asul de bâte. Totuși, văd aici entuziasm din partea acestei persoane, pasiune, dorință. O noutate plăcută care apare, dar eu simt că este vorba despre cineva care se luptă cu toate forțele pentru un anumit lucru.
În continuare avem 7 de spade, deci e ceva aici ce nu-ți place, ce nu-ți convine. Pentru unii e ca și cum, nu știu, plecați mai repede de la muncă sau evitați un anumit lucru. Mai poate să însemne și o problemă care a fost sau care poate încă persistă și care ține de muncă, care ține de sănătatea ta, de bani. Totuși văd o persoană puțin vicleană. 10 de bâte, na. Deci ești într-o perioadă puțin aglomerată. Este adevărat că porți aici ca o apăsare mare în spate, dar în același timp este vorba despre faptul că reușești să te eliberezi de ceva important. Avem temperanța și cu magicianul. O legătură cu zodia Săgetător, zodia Gemeni. Poate este un moment în care ceva se amână sau ceva a funcționat mai greu. De asemenea, văd că ești într-un moment în care vrei să te vindeci sau vrei să lucrezi la ceva pentru sufletul tău. Unii poate așteptați niște vești din zona medicală, mai poate să fie și asta. Să vedem 10 de bâte. Patru de bâte, steaua. Deci efortul ăsta pe care tu îl depui se pare că va fi recompensat. O legătură văd cu zodia Vărsător, dar și o bucurie foarte mare. O bucurie mare, dar după o muncă foarte intensă. Mai poate să însemne și că se finalizează o perioadă aglomerată în viața ta. Ce mai văd este că mai poate interveni aici fie o veste bună, fie pentru unii este vorba despre o invitație la o petrecere sau se schimbă o dată, se schimbă ceva aici. Mai vreau o carte. Trei de bâte avem. 3 de bâte, deci o bucurie mică, un pas înainte pe care îl faci. Poți să primești ajutor, uite, de la două persoane mai tinere sau poate ajutorul vine prin a încerca să găsești cumva o altă soluție. Surpriza e justiția și asul de spade. Surpriza, dragilor, aici are legătură cu o decizie pe care cineva o ia. Este o decizie cu victorie, cu bucurie. Pentru unii văd și o legătură cu zodia Balanță. Surpriza poate avea legătură cu o hotărâre din punct de vedere legal. Să vedem ce zice justiția. Avem un 7 de spade, 10 de monede. O decizie, poate a cuiva din casă și din familie, legat de acte sau legat de o casă. Poate să fie vorba și de faptul că unii puteți să auziți în jurul vostru de un cuplu care se separă. Se poate face dreptate în legătură cu o situație complicată. Din nou justiția. Poate este o nedreptate pe care cineva o face sau o nedreptate de care cineva îți spune. Uite, avem pajul de spade. Deci este o persoană foarte curioasă aici care încearcă să găsească tot felul de soluții. Și să vedem asul de spade. Regina de monede, cavalerul de spade. O legătură aici cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Surpriza are legătură cu o decizie radicală pe care o femeie din viața ta o ia. Poate e o colegă, poate este o prietenă. Dar ce văd eu e că e multă fericire în joc. E multă fericire. Se așterne liniștea și pacea după această veste bună.
Mai vreau o carte. 3 de cupe. Deci, uite, e vorba de o bucurie mică, totuși. Bucurie mică, da? Care aduce liniștea, pacea, judecata, îndrăgostiții. Deci, dragilor, aici eu cred că se ia o hotărâre mare. Fie din punct de vedere personal, fie profesional. Să vedem și tarotul meu ce părere are cu surpriza asta. Piedici, pagubă și surpriză. Surpriza poate avea legătură cu 2 drumuri care se separă, cu o pagubă pe care cineva o are. Avem cununie, relație, o veste despre un final definitiv și un conflict. Unii puteți să auziți în jurul vostru de un cuplu care poate are niște probleme și care poate ia o decizie destul de mare. Deci că văd o persoană supărată aici, tristă. Cineva căruia îi se face o nedreptate, da? Și care ia o decizie, zice gata, nu mai pot. Și avem așa, veste bună, cu dragoste sinceră și cu bani mulți. Deci, într-o situație complicată, eu cred aici că se face dreptate. Deci este o veste onorabilă, este o veste oficială, este o veste care pentru tine personal este bună. Mai vreau o carte. Hai să vedem ce zice și oracolul ăsta. Cu surpriza, da? Avem așa, distanță, călătorie, vorbe dulci, deci o veste bună de la drum lung. Sau de la drum. Și avem o persoană înțeleaptă care reușește să treacă peste niște provocări. Avem așa, oportunități, casă, succes, mândrie și luptă pentru supraviețuire, putere. O concurență pe care cineva o are în casa sa sau o persoană care câștigă o anumită luptă. Transformare. Aici eu cred că se produce o schimbare destul de mare, da? Care pur și simplu îți face ca lucrurile să meargă în viața ta. Avem direcție, călătorie, sfârșit și nou început. Ce-i cu decizia? Ei, decizia aici are legătură cu o iubire din trecut, care poate ți-a fost în casă sau ați stat împreună în aceeași casă. Și avem aici un bărbat brunet. Poate niște vești pe care le primești de la omul ăsta. Este o persoană din trecutul tău. Distanță mare, termen lung, o femeie tânără și un bărbat matur. E ca și cum ați avea aici o întâlnire. Și decizia asta, uite, poate avea legătură cu o femeie blondă sau o femeie cu părul deschis la culoare. Cineva care, uite, se eliberează dintr-o situație toxică. Dar este o persoană destul de dură, aș zice eu. Și avem așa, uniune, relație serioasă, parteneriat, căsătorie și noroc, bani, finanțe.
Surpriza este că ceva se rezolvă aici ca prin magie și să știi că are legătură cu banii. Da? Are legătură cu bani. Avem vacanță, lună de miere, timp de calitate petrecut împreună cu cineva. Foarte interesant. Să vedem și îngerii romantici ce zic. Avem împăcare, cineva care se întoarce din trecutul tău. Avem aici iertare, deci este vorba despre a ierta pe cineva sau de a te ierta pe tine, de a ierta în general. Și avem eliberează-te, a venit timpul să preiei controlul înapoi asupra vieții tale. Poate este vorba despre o persoană care reușește să se elibereze dintr-o situație complicată. Poate este o prietenă. Uite, aici vei avea niște discuții sincere, de la suflet la suflet. Discuții cu o persoană dragă ție. E ca și cum te deconectezi de lume împreună cu cineva, mergeți într-un loc numai de voi știut. Și aici îngerii zic că este în siguranță pentru tine să iubești. Să-ți deschizi inima, să primești iubire și să oferi iubire. Dar să fii atent și la acele semne pe care Universul ți le oferă. Vreau să văd și niște mesaje bonus. Avem inițiala Q cu mesajul surpriză, ok. Tehnologie, autenticitate, zodia vărsător. Cineva care zice îmi pare rău, apus. Inițiala D cu mesajul direct. Deci cineva care îți dă niște mesaje, apeluri telefonice și îți spune despre faptul că îi pare rău că ceva s-a închis. Avem cifra 7, magic, deci ceva aici care se întâmplă ca prin magie, se face dreptate. Și avem eliberare în viitor. Avem puritate și anotimpul de iarnă. Na, este clar aici, uite, se face dreptate. Se află un adevăr, mai poate să fie. Bucurie de departe, luna februarie, cifra 2, zodia vărsător, zodia pești, realizarea dorințelor cu elementul apă, și o bucurie care o să creeze foarte mari emoții. Avem iubire, planeta Venus, diferit, cifra 9. Eu cred aici că ceva se rezolvă doar că într-un mod total diferit față de cum te-ai fi așteptat tu. Dragoste sinceră, ziua de duminică, zodia Gemeni, conversație, comunicare, dualitate, iar ultimul mesaj este sus, vibrație înaltă. Deci, dragilor, eu cred aici că e vorba de o bucurie foarte, foarte mare. Este o veste eliberatoare care te va face să strălucești. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.